România pe frecvențele regionale Radio România. Non-stop vine aucă pentru că abia am început întâlnirea de astăzi. Noi vorbim de ceva vreme, de la începutul sezonului estival, de când a început vacanța cea mare, care e din ce în ce mai scurtă, observ pe la noi, pe la români, de când a început vacanța asta, noi, Dan Negru, tot vorbim despre destinațiile de vacanță din România. Unde îți place ție să mergi? La radio. Mi-era dor de radio. Serios? Bă, știi ce dor mi-era de radio? Știi că ți-am mai spus întotdeauna. Mamă mie, așa de fiecare dată când vin pe la radio, mi-amintesc că am lucrat mult la radio, niște ani de zile. Uh-huh. Să zic, o diferență mare între radio și televiziune. Televiziunea aia pe care o fac eu de niște ani. La radio auzi paraziții, la televizor și vezi. Știi? Eu nu mă aduc aminte să se fi difuzat paraziții, ca să continui gluma asta. Da, e adevărat. La televiziune se întâmplă multe lucruri. Cum vezi televiziunea lui 2021? Înțeleg că se și schimbă niște lucruri. Asta lui 2021 încă e bună. Nu știu cum va fi aia lui 2026 sau 2028, că uite, lumea se schimbă. Noi suntem toți cu telefoane în mâini, cu Facebook. Voi vă chinuiți acum să intrați pe Facebook live. Totul a nebunit. YouTube, TikTok. Ai TikTok, Răzvane? Am, dar nu-l folosesc decât pentru view. Da, nu prea postez tu. Ai TikTok, Dane? N-am. Adică mă uit așa, multe tâmpenii, multe prostii. Da, mă întrebai de vacanțe. Bă, ca să închid direcția asta de discuție, e mișto să vezi multe tâmpenie. Probabil ceea ce caută lumea și la televiziune, nu? De mult caută lumea la televiziune și noi suntem aia care le-am pus pe teșghea, pe taraba. Adică nu, acum nu mă ascund, eu am mâncat usturoi în televiziune de-a lungul anilor. Ai vreun sentiment de vinovăție? Uneori da. Uneori mi-e teamă și mi-e... uneori îmi pare rău că am stat în mulți ani, în multe formate de televiziune, lângă niște oameni lângă care poate n-ar fi trebuit să stau. Am construit un proiect acum care se numește Legendele, unde am încercat să aduc în față oameni care au construit lucruri și am făcut proiectul ăsta la ideea domnului Mircea Albulescu. Cândva mi-a zis domnia sa, bunul meu, știi că el avea vorba asta, bunul meu, stai lângă prea mulți tâmpiți în televiziune. Ia în seamă și pe aia care au făcut lucruri. Și încet încercăm să facem și asta, noi toți. Legendele e deja la televiziune, proiectul ăsta, se vede și pe online, se vede peste tot. E bine că e, că sunt oameni care au construit ceva și pe care nu prea îi mai vezi așa pe la televizor, nu prea auzi nici pe la radio adeseori. Mă, dar și când îi vezi, adică dacă l-aș aduce pe Florin Piersic aici, cred că n-ar trebui vreo 3 ore de emisiune. Și asta e adevărat, dar și e frumos la Florin Piersic, de exemplu, sau la Ilie Năstase, sau la Hagi, oameni cu care am făcut Legendele, cred că e frumos acolo, ei sunt ca și curcubeu. E bine să-i vezi din când în când, nu poți să-i vezi în fiecare zi. Adică știau valoarea curcubeului. Dacă ai vedea în fiecare zi curcubeu pe stradă, te-ai pictis de el, iară bă, curcubeu, mă, dă-l mă în durerea lui. Pe când asta e bucuria unor oameni atât de mari. Da, Negru, hai că am reușit să fim și live pe Facebook. Facebook-ul București FM, Radio România Regional, Radio România, suntem peste tot. Uite, vezi, online-ul ăsta ne cam acaparează viețile și văd că începe să ne schimbe și carierele, direcțiile. Îl ții minte pe George Pruteanu? Da. Ce om cool, ca să vorbim în limbaj net. L-am întâlnit la un moment dat și domnia sa mi-a spus: domnul Negru, suntem în zorii internetului. Și domnia sa avea dreptate. Atunci eram abia în zorii internetului și cred că încă suntem în zorii. Nu cred că a ajuns netul la valoarea lui mare. Cred că va mai înlocui niște lucruri și zici? Nu știu, ar trebui să ne ușureze viața. Nouă celor din media ne-o complică în ultima perioadă. Ne încurcă, adică. Nu știu, așa te simți? Da, ne fură clar din audiență, fără discuție. S-ar putea să facă și un foarte mare bine, adică să ducă produsele media și către o zonă care nu prea mai consuma media clasică. Mm-hmm. Se poate, așa e. Adică e clar că televiziunea trebuie să se readapteze, eu zic, de jobul meu, e clar că radioul a încercat încet să se readapteze jobul tău și e clar că puștii ăștia de pe online încet, încet vor să ne fure scaunele. Să ne ținem de scaune, Răzvane! Nu e adevărat, că uite, puștii ăștia sprijină proiecte. O să vorbim și despre cine te sprijină pe tine în proiectele tale. Deocamdată avem un breaking news. Știi că s-a întâmplat un necaz azi dimineață pe autostrada Soarelui avem un update de la Centrul Infotrafic al Poliției Române. Revenim aici cu domnul Negru. L-ascultam pe adineaur pe domnul Andronache. Să știi că de la Timișoara la București faci tot 10 ore, 8 ore cu mașina. Și 12 cu trenul. Mamă, și care 12 cu trenul? În zilele bune faci 12 cu trenul. Mă, că am fost eu acum un an și un pic și trenul făcea 12 ore. Cam așa. Să știi că atât făcea și în anii 30 în perioada interbelică. Vorbesc serios. Există, să știi, situații în care trenul era mai rapid în perioada aia prin România, a plecat, din păcate. A plecat mama săptămâna trecută, s-a dus, a plecat cu trenul din București pe la vreo 9:30 și a ajuns pe la vreo 6 seara pe acolo prin Timișoara. Vai, și amare, adică e...
Vreau să vorbim un pic despre proiectele tale TV, după care o să vorbim și despre turism, așa cum ne-am propus. Spuneam un pic mai devreme că povestea asta a legendelor readuce în atenție iconurile României. Atâtea câte mai avem în momentul ăsta. Și e bine că ai demarat acest proiect și mai ales că are foarte mult impact în zona online, în care consumul vine din partea tinerilor. Da, așa e. Ai feedback-uri pe toată povestea asta? Pentru că vreau să le spun celor care ne ascultă că toată nebunia asta a online-ului, implicita YouTube-ului Dan Negru, vine tot de la tineri. Adică așa e. Ai deschis și tu să știi că o să râzi, mi-am deschis un canal de YouTube. De fapt, așa, nu l-am deschis eu, am doi prieteni, Dorian și Shelly. Uh-huh. Ei sunt regii online-ului, cum ai venit, și din când în când mai povestim așa. Și într-o seară erau la mine, stăteam, beam un ceai, toți trei, și m-au nevoit, deschideți un canal de YouTube, nu aveam nicio încredere în toată treaba asta, și am descoperit că e o altă fereastră. Online-ul deschide multe ferestre spre lume și deschide și multe bule, Răzvan, în care noi stăm și ne simțim bine, confortabil. E adevărat, dar s-ar putea să te acapareze anumite bule și să nu poți vedea stânga-dreapta. Păi, vezi, adică stai așa, stai pe locul tău. E bine, trebuie să ceri mai multe păreri de pe mai multe bule. Și asta e adevărat, da. S-ar putea să fie și o capcană, nu? S-ar putea. Sunt atât de multe de povestit despre online că e destul de complicat. E clar că ne lovește pe noi, pe ăștia din media clasică, pe noi din televiziune, pe voi din radio. E clar că un pic ne fură din public. Dar ne revenim la vacanțe în scurt timp. Deocamdată eu vreau să te duc cu gândul la vacanțele de altă dată, că noi mai inserăm așa în program și piese din vacanțele de altă dată. Și acum eu am pregătit aici de prin 85, ce făceai în 85? 85, 84, aveam vreo 10 ani. Dar mai ții minte piesa asta, nu? Da. Deci era la radio atunci. E Vamos a la Playa. Nu e Dolce Vita. Da, păi, tot aia e, Dolce Vita, bravo. Vamos a la Playa, Dolce Vita. E tot dracola, tot un drac. Dolce Vita de la Ryan Berries la 10 și 29 de minute aici în De 10 ori în România. Hai să vorbim un pic despre vacanțele lui Dan Negru. Care în România sau în străinătate, dacă ar fi să alegi? Vacanțe în România sau vacanțe în străinătate? Că există și avantaje și dezavantaje. Îți recomand cel mai mișto loc de vacanță vara asta. Cel mai tare, crede-mă. Cu mașina, pleci din București, da? Te duci pe Valea Oltului, stai vreo 4 ore, asta e. Bun, ajungi Sibiu, te duci pe autostradă și te scoate într-un oraș vest-european. Începe cu litera T, I, M. A, serios, da. Să recomand Timișoara ca vacanță. Da, nu știu, eu ți-aș recomanda, spre exemplu, Marmărică. Fiecare își recomandă, da, ești de acolo, da, corect, își recomandă așa, locurile, da, natale, așa, da. Da, acum e cam aglomerat pe malul Mării. Prefer locurile aglomerate sau ceva mai relaxat, mai intim și mai liniștit? Sunt multe locuri frumoase de văzut. Sunt multe locuri, dar noi zicem acum lucruri știute de toată lumea. Sunt multe lucruri frumoase peste tot de văzut. Am că fiecare dintre noi trebuie să aibă o destinație de vacanță preferată, adică un loc în care merge în fiecare an și în care dacă a sărit un an, anul ăla altul nu se va mai întâmpla. Asta pe lângă vacanțele alea... O să spun unde îmi place mie să merg de fiecare dată, așa, nu e deloc un loc turistic cunoscut, da. La vreo 80 de kilometri, 100 de kilometri de Timișoara, e o localitate care se numește Maco, e în Ungaria localitatea asta. Okay. Și te uiți la mine așa, mamă! Și fii atent, ungurii au reușit să facă acolo niște centre foarte mișto de recreere, de spa-uri, niște piscine foarte mari, copiii mei sunt înnebuniți după zona asta. Uite, Ungaria, aproape de România, aproape de Timișoara, e o zonă extrem de interesantă turistic și merită să vezi ce au reușit ungurii să facă acolo. Maco, apropo, așa ca paranteză, e locul unde s-a născut un ziarist despre care știe orice om de pe planeta asta. Orice om de pe planeta asta îi știe numele. S-a născut la vreo 100 de kilometri de Timișoara și omul ăla se numește Iosef Pulitzer. A, da, că există și... E premiul Pulitzer. În memoria lui există și premiul jurnalist. Și e născut la Maco, adică aproape de Timișoara. Nu pentru Pulitzer mă duc eu la Maco, mă duc pentru baie. Da. Te-ai gândit vreodată că o să primești așa un premiu? Că stau și mă gândesc că e măgulitor așa să fie discutam și mai devreme, dar o să o zic și la radio. E măgulitor așa să fie unul dintre puținii oameni din România care... au scris istorie în radio, în televiziune, în presă, în general. Știi, acum ceva vreme se crease o nebunie, o isterie generală că Andreea Esca intrase în cărțile de istorie. Da, de ce n-ar fi și Dan Negru? Te supără treaba asta?
Ei, cum să mă supere că Andreea a intrat în gând? Nu mă supără deloc. N-am... Nu crezi că a venit și vremea ta? Hai mă, fugi de aici. Încă nu. Da, da. Încă nu istorie. Da. Andreea a făcut istorie în televiziune fără doar și poate. Adică e brandul principal al ProTV-ului, cea mai puternică stație TV. E, clar, mie mi-e drag, Andreea și îmi place. Adică nu mă duci pe zona aia. Deși producțiile... Nu încercam departe de mine să te duc în zona aia. Deși producțiile tale... cele de divertisment, da? Sunt cele mai bine cotate în țara noastră. Răzvane, e loc pentru toată lumea, crede-mă. Și în clipa asta, cred că marea problemă a televiziunii nu e ProTV, Antena, Prima și Canal. Marele dușman e altul. Dușmanul e ăsta. Ia uite. Second screen. Dușmanul, da. E second screen. Care e din ce în ce mai mare, observ. Care... Da, aproape că în curând o să umblăm cu televizorul după noi. Da. Adică marea bătălie e acolo. Televiziunea, voi, radio, noi toți trebuie să cucerim publicul de pe second screen. Și asta e destul de greu, pentru că îi văd pe copiii mei, nu mai au nicio treabă cu televiziunea, Dara, Bogdan, puștii mei și prietenii lor, nu mai au nicio treabă cu televiziunea, sunt departe de televiziune, pentru ei ecranul de TV înseamnă YouTube, atât și gata. Și Netflix. Da, Netflix, tu ești, YouTube. Tu ești cam peste tot, mă gândeam că te văd la televizor în vreo 2-3 producții. Dacă mergi la Chișinău, să te relaxezi tu ca om și dai drumul la televizor. Apare negru. Dacă dai drumul la radio, că am auzit așa că pe niște stații locale de prin țară, iar ești pe acolo, nu știu, se aude vocea ta, le povestești oamenilor cum și în ce fel, da, despre una, despre alta. Să știi, nici asta nu e o treabă bună, Răzvan. Păi asta zic, și acum mai nou, dacă intri pe YouTube, pe Facebook, pe Instagram, apare tot negru, da. Te văd pozând acolo, te-am văzut în fața casei lui Constantin Tănase. Să zic o poveste interesantă, ți-o zic pe scurt, eram în birou domnului Valeriu Lazarov, eu îl pomenesc mereu ori de câte ori ajung în fața unui microfon și eram atât de bucuros acum niște ani de zile că apărusem în aceea zi pe vreo 3 coperți de ziare, știi, și eram, mă, cine e ca mine, bla bla bla, și a venit domnul Lazarov, mi-a dus trei batoane din astea mari de ciocolată și mai să le mănânc pe loc, și am zis, bă, nu pot să le mănânc toate trei deodată, și așa se va plictisi publicul de tine dacă apar peste tot. Păi asta zic. Am ținut minte sfatul ăla de atunci și țin minte și semnul tău de exclamare. Hai bă, Negule, ești peste tot. Gata, am înțeles-o. Da, deci te duci în vacanță. Mai încet, un pic. Mai încet, mai stai tu pe acasă. Până de Revelion te întorci. Până de Revelion, sper să mă întorc. Ce avem la Revelion anul ăsta? Ce avem un meniu, zici mie, care... Cine mai știe, mă, ce va fi de Revelion? Hai să vedem ce va fi cu Revelionul ăsta. E știu complicat. Că anul trecut a fost destul de complicat să-l produceți, să-l filmați. Încurcat rău. Destul de încurcat. Auzi, mă uit la un ecran acum, la voi, și văd că Grecia a intrat în zona galbenă. Ai un ecran aici pe care se văd televizorul. Da. Așa că încet, hai să batem lemn, că eu știu cum o fi și Revelionul anul ăsta. Da, Olanda a intrat alături de Spania și Portugalia pe zona roșie. Hai să vedem. E complicat. Hai să vedem cum o fi cu Revelionul. Hai să mai auzim ceva muzică, după care vreau să-ți fac cunoștință, pentru că ai făcut și emisiuni cu cei mici și despre cei mici. Am final la Next Star. Chiar final la Next Star. Ce azi? Vineri, mâine, sâmbătă seara. Vreau să-ți prezint eu un copil genial. O să vorbim cu el imediat. 30, 35 de ani, 40 pe acolo, nu? Nu, 14. 10 și 37 de minute, de 10 ori e România, de la vânt la mare. În scurt timp fac și extragerea, tragerea la sorți pentru rucsacul de vacanță, pentru că va continua campania Eu aleg România și de luni încolo vă așteaptă Adelina Tocitu, de luni până vineri, de la 10 la 11. O să am o scurtă vacanță, după care mai revin un pic la radio, după care iar plec în vacanță, după care iar revin la radio. Asta, și tot așa. Auzi, Răzvan, partea urâtă a radioului e că nu se vede. Sau partea frumoasă. Dacă îmi zic urâtă, mă gândesc la Adelina, fata asta de care spuneai tu, și care are niște ochi albaștri din ăștia zdrobitori. Are și alte calități, să știi. Eu nu o cunosc atât de bine ca tine. Noi lucrăm de foarte mult timp împreună, de vreo 15 ani, și suntem foarte buni prieteni și îți garantez că are și gătește excelent, pe lângă toate celelalte calități, da. Știi multe despre ea, văd. În 15 ani ai timp să cunoști. Nu e treaba mea, dar bine că am băgat pățul prin gard. Adică mai... Păi asta e treaba ta. Asta faci de vreo 30 de ani, bani de seama. Radioul n-are imagine. Bine, acum, uite, Facebook-ul ăsta ne duce și pe imagine, da. 10 și 38 de minute, ți-a plăcut piesa de Adinea Orea, ca să spun așa. Ioana. Și pe lângă Ioana, să știi că vreau să-ți fac cunoștință cu o puștoică talentată, vine din Moldova. Mă uitam așa, are 14 ani, dacă te... Va uimi povestea asta. Mă uitam așa că a câștigat prima ediție a emisiunii Vocea României Junior, a câștigat și Next Star-ul, să știi.
dacă vrei să știi, ediția a 10-a. Ios, Nextarul meu a câștigat, da? Da. A jucat alături de Adela Popescu într-o scenetă de teatru. De pe la 6 ani cântă într-un cor de copii, studiază vioara de pe la 5, adică fata. Cântă cu Ioana Ignat și poate numele o să-ți rezoneze dacă a câștigat Nextarul tău, Maia Mălâncuș. Maia e, cum să nu? Da. Bună da. Dimineața, Ioana Ignat, Maia Mălâncuș. Bună dimineața. Nu v-ați... Uite, ne chinuim aici cu microfoanele și ascultăm copii talentați. Suntem jurați astăzi. Suntem jurați, da. Eu sper să fim doar jurați pentru muzica bună. Maia, bună dimineața, bine ai venit la radio. Bună dimineața. Ce faci, Maia? Ai mai crescut, așa ai? Da, acum am 14 ani. Wow, când ne-am văzut la Nextar, cât aveai? Avem 7 ani. Dumnezeule, și ai dat premiul la 7 ani? Da, uite că a meritat. Da, e adevărat. Wow. Promitea de mult. Ai avut încredere în ea de atunci? Păi uite, dacă s-a ajuns unde a ajuns, noi vorbim la radio acum, e mare lucru, nu? Bravo, Maia, felicitări. Mă bucur să noi îți urmărim cariera. Să știi că premiile se dau de jurați. Adică jurații au încredere. Eu sunt ăla care deschide ușa vedetelor, cum e Maia. Eu nu fac nimic acolo. Sunt un prezentator care deschide ușa marilor vedete de la Nextar, care sunt mici de altfel la început. Nu faci niciun fel de lobby. Așa e, mă, că Maia e mai talentată decât... Așa uneori mai fac un lobby, dar uneori se prind, alteori nu se prind, prin culise. Știi, mai zic lui Bănică ceva, mai zic lui Vasile. Ce jurați ai prins tu, Maia? Cine era? Era Connector? Da, era Connector, parcă era și Lora. Parcă era și Lora, era cred că și Vasile Murar și dacă nu mă înșel era și Maria Cârneci. Da. Ai văzut? Da. Ia să-mi spună mie, Ioana Ignat, cum de s-au întâlnit generațiile, așa că sunteți totuși două generații diferite. Păi ne-am întâlnit în 2016 prin intermediul lui Marius Moga. Asta e generație diferită, Ioana. Ăsta Moga bătrânul e generație diferită, dar voi două nu. Adică cât ai tu, ne-am Ioana? Ne-am întâlnit la studio, eu am crezut în ea de atunci că... Na. Ieși... Am făcut legătura pe social media și ulterior am ajuns în studio, am lucrat la câteva piese și... Câți ani ai tu, Ioana? 23. Ei, Maia are 14. Care generație diferite? Deci Ioana 23, Maia 14 și Boșorogul de Moga 66. Deci aici e problema. Moga e de vârstă cu mine. Aici, da, doi boșorogi, așa e. Deci aici e problema, știi? Și exact diferența dintre Maia și Ioana e diferența dintre eu și Moga și tine. Adică nu e chiar așa mare diferența, dar e. Există. Mă bucur că v-ați găsit și... Să ne spuneți dacă mai există ceva împreună. Noi încă mergem la studio, facem piese, deci cu siguranță. Eu vă văd tot timpul împreună pe Instagram, pe Facebook, acolo vă văd omniprezente. Ne-am întâlnit din întâmplare, să știi că așa mi-a venit ideea să intrăm împreună astăzi la emisiune. Ne-am întâlnit din întâmplare în Cismigiu, la o terasă, erau tot împreună și puneau la cale celelalte piese. Bravo. Așa că, Maia, mergi în vacanță sau te duci acasă? Eu rămân aici până pe 25, apoi am o tabără, apoi am o vacanță cu familia. Și-a făcut vara, Maia. Mai stă la mine 11 zile. Da. Iată că le bifează, Ioana, ai văzut, 11. Ce, 11? Asta cu tabără. Da. Unde mergi în tabără? Merg în tabără în Sighișoara. Wow. Iar tu, Ioana? E o tabără de film. Trebuie să... De ce anume? Tabără de? Tabără de film. De film. Eu am înțeles schi. Da. Schi, și eu am înțeles schi, m-am crucit așa, da. Băi, schi, prezint Festivalul Medieval de la Sighișoara. Așa. E pe 29, 30, ceva de genul ăsta, 31 iulie. Așa că, uite, Sighișoara cu Sighișoara, dar nu e schi, e film. E film. E film. Da. Da. Ioana, Maia, vă pupăm, vă îmbrățișăm și vreau să ne auzim cât mai curând cu piese noi de la voi două. Da. Să vă fie bine, fetelor. Mulțumim mult de... Mulțumim că ați acceptat invitația noastră, cu drag. 10 și 42 de minute. Mai ascultăm ceva muzică sau mai povestim, Dane? Până la cât rămânem? Cât vrem noi. Adică stăm până pe la 4-5, nu? Nu, că trebuie să fiu într-un alt loc la 4-5. Până la cât? Până la ce oră stăm aici la radio? Uite, mai stăm 20 de minute. Cum, mă, tu așa? Până la 11 m-ai chemat? Doar până la 11? Da. Deci da. Pentru o oră m-ai chemat până aici? Hai, mă, răzbare! Ai fost la Rio, Dan Negru?
Nu vreodată? Am fost la Rio. Serios? Ai fost? Ți-a plăcut? Da, da, da. Așa, așa, așa. Acum e mai complicat. Toată lumea vrea să ajungă la Rio. Da. Vă recomanzi? Nu. Nu? Nu, sincer, nu. N-aș mai da banii aia. Aia zic, cheltuială mare. Lumea spune că ești zgârcit. Asta cu, asta cu spune nu e adevărată. Eu sunt zgârcit. Eu am vrut să fiu, am zis că n-ai, ești mai chipzuit. E mai chipzuit, e mai potolit, da, așa, e mai bănățean, mai chipzuit. Bine, te întreb, Dan Negru, ești zgârcit sau chipzuit? Băi, sunt între zgârcit și chipzuit. Sunt pe acolo pe undeva, știi, nemțeleu, așa, nemții sunt îmbanat, nemții sunt când zgârciți, când chipzuiți, nici de unde să-i apuci. Toată lumea ar spune că nu e tocmai o calitate, dar asta înseamnă o educație financiară solidă. E, educația lupește financiară, vorbim de educație financiară. Băi, mă, că toți ăștia de aici, eu, Ciumpi, Adelina, uite și Cornel pe alocuri și așa, toții suntem mână spartă. Eu nu mă uit la prețurile din supermarket, spre exemplu. Pe Adelina o suspectez de mână spartă, da, pe Adelina o suspectez, că am văzut, e îmbrăcată elegant, e tot timpul miroase bine, o suspectez acolo. Pe tine nu, pe tine nu te spui de mână. Depinde pe ce dau banii, Dane. Deci cu toții suntem, eu nu sunt, sunt departe de a fi zgârcit, sunt foarte darnic așa. Să știi că am văzut că vorbeam mult de online-ul ăsta, n-am temerile care funcționează acum în online, ai văzut cu Rubini care a zis că urmează mama tuturor crizelor. Asta vreau să întreb, totuși e un lucru rău sau e un lucru bun să fii mai chipzuit? Acum vorbim foarte serios și cât de importantă, că vorbim despre educație religioasă, despre educația sexuală, da, despre asta financiară nu prea. Dar despre educația financiară când o să discutăm? Să știi că asta financiară, dacă te uiți pe televiziunile americane sau alea englezei sau alea europene, oricare ar fi ea, fie în Franța, televiziunea din Franța sau din Spania sau din Italia, există o educație financiară foarte puternică, făcută de hoști, de prezentatori care au în spate un background financiar mare. La noi chestia asta nu există. Mă uit așa din când în când pe televiziune, sunt unii băieți care vorbesc despre educație financiară, dar ca să te convingă unul că se pricepe la educație financiară, el trebuie să aibă și o avere în spate. Corect. Nu? Adică e ca și când unul gras ți-ar explica ție cum să slăbești. Păi, prima dată slăbește tu, mă, și după aia explică mie. Unul care a fost gras se poate explica cum e să slăbești. E mai bine, așa da. Da, mai așa are logică. Da. Așa, uite, da. Am o tragere la sorți. Acum vreau să ofer rucsacul de vacanță unui ascultător de 10 ori în România. Noi de luni până joi întrebăm pe oameni, ce-ți place? Lina sau clisura Dunării. Și oamenii votează pe SMS, pe WhatsApp, pe WhatsApp. Și de luni avem noi provocări. Toată lumea care ne dă mesaje intră și într-o tombolă. Și noi vinerea pac pe random.org alegem un câștigător. O să rog să apeși pe butonul ăsta, adică fără să vorba lui Stalin, mausul. Nu contează cine votează, contează cine numără voturile. Nu e, nu? La noi nu e așa. Nu e așa. Apăsăm un buton generate, e random.org platforma, adică care eu apăs acum pe buton și unul câștigă rucsacul? Da. Fugi, mă, de aici. Hai. Tu vorbești serios? Ia. Bine. Give it a try. Oricum se vede pe Facebook-ul tău. Nu, mi-ai mișcat aici. Păi vezi, mă. Adică, păi vezi, ți-am stricat și Andra Maoș, ai? Nu încă. Hai. Zi, mai deci, mai... care-i butonul? Că tu ai la buton aici de nebunești. Care-i butonul? Uite, ăsta. Ăsta. Da. Apăs doar, apăs pe ăsta. Da. Apăs? Așa, imediat. Hai, mă, de lendurea mai răzvane. Acum apasă domnul Dan Negru. Ia că am apăsat. Nu-mi împingeți mouse-ul, mai apăsați odată, mă, vă rog. Nu-mi împingeți, mă. Așa, mai, așa, luați mâna. Eliberați. Numărul 34, domnșoara Adelina. De la 1 la cât era? De la 1 la cât? De la 1 la 1168. Deci 34 și acum Adelina ne zice numărul. Sau numele. Și că avem vot fără nume, adică cine a votat nu s-a semnat. Și eu le-am spus oamenilor, semnați-vă, păi spuneți de unde duceți voi rucsacul ăsta? Acum cine l-a câștigat? Păi uite, acum aflăm cine, că sună Adelina. Aflăm cine l-a câștigat. Întreb tu, bună ziua, sunt Dan Negru. Și intrăm în direct cu doamna care a câștigat rucsacul? Dar nu-i spune că suntem de la radio. Bine, nu-i spune, dar nu-i spune. Poate doamna face de mâncare și întrebă. Închide, nu-i spune că sunt de la radio. Poate doamna face de mâncare și... Nu contează, sună? Da, cred că sună. Sună? Încă mai sună? Încă mai sună telefonul? Da, o să vedem dacă ne face semn Cornel când ne răspunde doamna și vedem care-i treaba. Ia las-o să sune. Da? Las-o să sune. Sună doamna apoi, că noi sunăm cu număr necunoscut. Da. Unde crezi? Hai să facem pariu. Unde crezi că se duce premiul de data asta? Mie mi-ar plăcea să... Cred că undeva în Ardeal. Săptămâna trecută a fost la Cluj. Ai văzut? Da. Apropo de asta, știi că săptămâna trecută a câștigat un tânăr de 21 de ani din Cluj, îl cheamă Cătălin. A fost un
un moment senzațional a fost. Ne-a sunat băiatul, a fost foarte bucuros. Ne ascultăm fiecare dimineață. A răspuns doamna. Ia să vedem, sună? Nu sună. Hai mă, la altcineva. Păi mai încercăm o dată. Da, eu vreau să-l ascult și pe Cătălin. Uite, vrei să-i asculti vocea lui Cătălin să vezi ce tânăr e. Hai mă, și să dăm cuiva rucsacul ăsta. Ai auzit, da, negru? Sulina. M-a luat Sulina. Știi că pe Ceahlău și pe toaca. Da. Și pe Toaca nu e pandemie. Deci acolo poți să te duci oricând și dacă mai vine o dată, trebuie să mai apăsăm butonul ăsta. Știi că și la Sulina n-ajungi decât pe cale apelor. Apăs? Da, te rog. Păi la Sulina ne auzim acum pe 106,2, să-i salutăm pe cei de la Sulina. Da. Numărul 62. Ia, hai. Adelina. Zi, Adelina. Poate cineva din Sulina. Dă-i un telefon. Da. Păi e chiar cineva din județul Tulcea, să știi. Bun. Da, hai din să comuna Jurilovca. Acum o sunăm, nu? Și dăm rucsacul. Da, și dăm rucsacul, dar tot așa o să fim pe silent mode că da. Gata. Poate răspunde cineva de acolo de la Jurilovca, că mai am 7 minute și nu știu ce să mă fac. Ia, răspunde cineva, Adelina, stai că Adelina formează și a luat telefon cu disc, că e mai fancy astăzi. Da. Aveți telefonul ăla cu disc de pe corect, bravo, le țineți așa din muzeu, vis-a-vis e muzeul. Nu, muzeul e, știi unde este, Parcul Carol acolo, n-ai fost la Muzeul Tehnicii? Sunt foarte multe lucruri interesante, uite alte lucruri de văzut prin București, că sunt lucruri de văzut, locuri frumoase și lucruri interesante de văzut. Aglomerația, oamenii nervoși. Mă lasă că te văd cu bicicleta mereu pe acolo. Să știi că mergi cu bicicleta, e o soluție bicicleta. Zi, Adelina. Răspunde pe cineva. Unde, pe unde mergi? Stai, taci. Lasă că ne anunță ea, da? Ia. Alo. E, bună ziua. Bună ziua. Vă deranjăm de la Academica Clinceni. Da, spune. Da, e un meci de seară cu Sepsi. De unde sunteți, vă rog? Din Tulcea. Din Tulcea. Ați câștigat pentru Academica Clinceni Sepsi un bilet la loja oficială. Cum vă numiți, vă rog? Amorțitul Alan, exact așa e Academica Clinceni. Vă mulțumesc, stați o secundă să vă notez numele Amorțitul de la Academica Clinceni. La ce oră puteți ajungeți, vă rog? Păi, cam greu. De și până la neatră. Da, atunci să vă mai zic, ați câștigat un premiu, să stați așa, ce mai avem? Eu vă sunt de la Academica din Clubul Clinceni. Puteți să vă uitați la o emisiune cu ăla care urlă, cum îl cheamă de urlă la televizor, la prostul ăla. Ziceți negru sau cum îl știți pe ăla? Da, cum să nu. Ăla de urlă. Păi este acum, era, nu știu, mai e acum în direct, că era în direct. Ai, ți-a prins omul, mă, omul ne ascultă, emisiunea. Bună dimineața, eu o să zic că așa e frumos până la domnul Amorțitu, bună dimineața, ne ascultați acolo la Jurilovca, nu? În FM, în online, în, da, pe satelit. E programul meu preferat. Mulțumim. Radio Constanța, 93 FM și 1530 AM. Spuneți-ne, domnule Amorțitu, ce ați votat? Jurilovca, bineînțeles. Păi ajunge și pe jos, omul. Așa e. Așa, că e cam depărtișor, la vreo 80 de kilometri de Tulcea. Noi suntem la 300. Așa e. Ați câștigat un rucsac, numai bine. Da. Vă mulțumesc. Noi vă mulțumim și trăim toți într-o țară care vă poartă numele. Da. Vă îmbrățișăm. Domnule Alan, aveți o întrebare pentru domnul negru aici de față, că eu mi-am terminat întrebările pe ziua de astăzi și vreau să închid și emisiunea asta și uitare mi-ar plăcea să-i puneți o ultimă întrebare, așa, să-l prindeți pe Dan Negru. Da, sincer să fiu, m-a luat așa prin surprindere, dacă mă lăsați 5 secunde, poate gândesc o întrebare așa. Mai bine o facem și o gândim pe săptămâna viitoare ca să ne dezmorțim așa încet, așa corect, că, corect, nu știu, e o țară așa mai bine, mai încet și mai cătine, nu? Mai înceată, dar până la urmă cei din urmă vor fi cei din tâi, ascultați la mine. Adică noi ăștia amorțiți om fi până la urmă primii, la un moment dat. Să vă dea Dumnezeu viață frumoasă, mulțumim! Vă mulțumesc, cu drag, la fel, vă respect, cu drag. Cam atât pentru astăzi, domnule Negru, vă mulțumesc pentru... Am dat un premiu. Hai că am dat un premiu. Te simți mai răcorit așa? Te simți mai bine? Așa, știi, împlinit așa deodată. Mamă, am dat un rucsac. Cum e, mă, să dai un rucsac dimineața la 11 fără 5 minute? Uite că asta e partea frumoasă a meseriei astea, vezi? Sunt și lucruri frumoase care se întâmplă în meseria asta. Care este marea ta împlinire profesională? Că pe alea personale le știm, Dan Negru. Atunci când mă întâlnesc cu oameni frumoși, uite cum sunteți voi la radio.
Nu e nimic mai mai de împlinit decât să vezi oameni frumoși. Și îmi place ce faceți aici. Mi-e dor de radio. Să spun un secret. Îmi place mult Radio România, dar ți-am mai zis eu asta, pentru că pare așa un radio serios. Nu prea am răbdare de radiourile care dau muzică non-stop așa, muzică, pac, trei glume din astea de pe Google, iar muzică, iar glume de pe Google. Mi se pare așa treaba la Radio România, o chestie zdravănă, țăpănoagă așa. Ein Mann, ein Wort. Păi chiar e, să știi. Mhm. Da. Mulțumesc pentru ziua asta frumoasă. De invitație. Sper să ne mai vedem foarte curând aici la radio. Cu ce închidem? Ai de ales într-o piesă mai nouă așa și Roxy Music. Dă-o pe aia cu Roxy Music, că-mi place. E cu nenea, cu nenea Brian Ferry. Aha, vei Roxy Music. Dă-o pe aia cu Roxy Music. M-am gândit să dau așa la sfârșit, că e o piesă de vacanță. Dă-o pe aia cu Roxy Music așa de anii 80. Dragilor, pe săptămâna pe săptămâna ailaltă, peste câteva săptămâni, pleci în vacanță. Gata, s-a terminat. Mulțumesc, poate ne întâlnim la mare.